Pe unde ești? Habar n-am, Marii, nu știu. Cred că am făcut cam jumătate din distanță, am mers foarte rău azi noapte, că trebuie să-mi iau toate hainele pe mine, că au fost de friferească, Dumnezeu. După masă, probleme, spre seara ajung în ultimul punct de control. Nu te aud, Alin, că trag gheață, am la cap. Am avut o noapte oribilă, ăștia am înțeles că nici nu au plecat. Deci, astăzi, acum s-a mai încălzit un pic, au ieșit soarele, pe că au ajuns la 50 de grade. Dar azi noapte a fost ceva tâmpit, mă, a fost... Hai de capul meu, deci... Eu am crezut la trecută că a fost frig, dar... Acum le-am trecut pe toate. Deci acum cât a fost... Ăstea cameramanul... Erau minus 31 de grade la bord. La mașina lui. Dacă suflă numai cu 20 de km la oră... E ceva... Și crapă, îți îngheață ochii în cap. Deci efectiv lacrima îți îngheață acolo. Și a fost catastrofal de rece. Da? E ok. Pe Ice Road e frumos și aștept să vă paliza articolului. Nici nu mi-am mai luat pansamentele, m-a pansat doctorul ieri, mi-a pus pe acolo tot felul, dar am văzut că s-a mai lungit un pic pestilarea. Cumva se tot lungesc, o ieșit de sub pasamente. Acum să văd că o să vină în ultimul punct, să văd dacă mai trebuie făcut ceva. Degeaba am luat haine, că nu mai cred că cum am înghețat acolo țesutul, acum aș face toată treaba. Apoi nu-i băi, o degerat numai pielea, nu intrați în stradă, o înghețat numai pielea și s-o beșicat toată, da? Așa mari, câte 6-7 cm pătrați și pe o parte și pe alta și la dreptul pe călcâi cumva acolo în spate, da? Nu-i, au înghețat un pic pielea, nu știu ce. Deci e ok. Nu, păi, sănătos de la o chestie de asta nu se întoarce nimeni. Cu cât mai puține probleme, da, dar sănătos, nu cred că vine niciunul încoace și nu cred că se întoarce niciunul sănătos. Nu ai cum.